Salutare din Mirisa, suntem în sudul insulei Sri Lanka. Astăzi am ieșit să explorăm plajele din jur, pentru că zona dintre Mirisa și Matara e una dintre cele mai populare pentru plajă din Sri Lanka. Și asta pentru că plajele de aici sunt foarte frumoase, sunt valuri și e o destinație preferată de surferi. E un loc popular și pentru snorkeling, pentru că aici poți să vezi țestoase, corali. Am văzut că se organizează și excursii cu barca ca să observi balene. Din ce am citit, perioada cea mai bună pentru a observa balene e din noiembrie până în martie, pentru că ele atunci migrează spre sud. Deci, dacă ai puțin noroc, poți să vezi chiar și balena albastră, care e cel mai mare animal de pe planetă. Plaja principală din Mirisa e undeva dincolo de bucata asta de plajă. În față e Coconut Tree Hill și o să mergem și acolo. Ca să urcăm spre Coconut Tree Hill, am ieșit din nou la drumul principal și de acolo am luat-o pe un drum așa mai îngust. E bine că avem Adidas și nu sandale. Și ar trebui să fie ajuns. A, da, acolo e. Mai sunt și gunoaie pe aici. Și locul ăsta e, cred, cel mai fotografiat din toată zona asta. L-a pus, efectiv, e om lângă om aici, ca să facă fotografii. Practic e un deal cu o plantație de cocotieri. Trebuie să fim atenți să nu cadă vreo nucă de cocos, să nu stăm chiar lângă palmieri. Și ai un punct de belvedere către plajele din jur, pentru că ești ceva mai sus. Dar dacă vii de vreme, cum am făcut noi azi, e 7:30, poți să te bucuri de locul ăsta. Nu e așa de aglomerat. Sunt și acum oameni, probabil vin de la răsărit. Doar că nu e așa de aglomerat cum am văzut că el a pus. Pe drumul principal e deja destul de mare trafic, încă de pe la 6 dimineața și cam așa e toată ziua până seara. Și de aici, din drumul ăsta, o tot iei pe niște drumuri mai înguste, printre casele oamenilor și ajungi la o plajă. Și e destul de mare gălăgie, dar odată ce ajungi pe plajă e liniște. Am mai înaintat pe drum și am ajuns pe o altă plajă. Undeva în față, dincolo de golful ăsta, era Coconut Tree Hill, unde am fost mai devreme. Și ne apropiem de Parrot Rock, pe care o vedeți în față. Dincolo ar trebui să fie plaja principală din oraș. Și aici sunt tot felul de terase unde oamenii stau, beau nuci de cocos. Asta mai mult în a doua parte a zilei. Acum dimineața e mai liber, dar e și mai răcoare. De asta am ales să venim acum. O să încercăm să urcăm pe stâncă acolo, pentru că... Hello! Pentru că ai un punct de belvedere. Văd că e o limbă de nisip. De asta mă chem.
seara, din ce am văzut, acolo e acoperiș, trebuie să treci prin apă, dar acum se vede limba de nisip și putem să urcăm pe stâncă. Da, podul. Da, acum e reflux și putem să urcăm. Bine, nu e greu nici de trecut prin apă când e flux. Dar din ce am văzut în sezonul ploios, sunt valuri foarte mari și e mai bine să nu te riști. Aceasta se numește Peretroc, stânga Papagalului. Și e un loc popular pentru că o să ai priveliște asupra plajelor de aici. O să încerc să nu cad. Acolo dacă nu erau bambușii. Da, e o scară de bambus acolo. Ce fain se vede limba de nisip. Și asta e plaja principală din Mirisa. Din ce am văzut e cea mai aglomerată spre seară. Pentru că e și lată, e și lungă și apa e foarte limpede aici. În larg sunt foarte mulți surferi. Am văzut că perioada cea mai bună pentru surf în Sri Lanka e din noiembrie până în martie. Încă e o perioadă bună. Sunt foarte mulți care stau pe plajă și ung plăcile de surf. Ciorile în palmier. Ce ziceți de asta? Wow, cum arată stâncile astea. Da, vezi ce înseamnă flux și reflux. Am venit seara trecută pe aici, nu se mai vedea limba asta de nisip. Și oamenii treceau prin apă ca să ajungă la stâncă. E foarte fin nisipul de aici și apa e foarte limpede. Și asta nu prea am văzut. Dacă mergi la plajele din Negombo, unde am fost data trecută, nu sunt așa frumoase. Aici sunt mai curate și dincolo era apa foarte tulbure, așa, nu prea aș fi intrat în ea. Dar aici e fain. Asta e una dintre plajele cele mai populare. Sunt standuri cu excursii pentru snorkeling, pentru observat balene. Mirisa și orașele din jur, adică toată zona asta e genul ăla de loc unde e plin de turiști, călători care sunt foarte relaxați, stau în hamac, iau o nucă de cocos, fac surf, înnoată. Vă ziceam de reflux mai devreme, aici se și vede, pentru că nisipul ăsta tot e ud până acolo. Acolo se vede porțiunea de nisip uscat, deci când e flux, plaja asta e înghițită. Și acum la reflux e foarte lată. Asta înseamnă maree. Fluxul și refluxul împreună poartă denumirea de maree. Înseamnă oscilațiile astea de nivel ale apei
și se datorează forței de atracție a lunii. Când luna e în dreptul meridianului, atrage apele mărilor și oceanelor și nivelul apei crește și apa înaintează, iar pe restul globului se produce reflux. Mi-a schimbat părerea despre plajele din Sri Lanka. Când am ajuns la Negombo, credeam că așa sunt toate. Mă gândeam că oricum e o țară insulară, de jur împrejur sunt doar plaje, sigur toate sunt așa. Dar aici sunt mult mai faine și curate, și intrarea foarte lină în apă, nisip foarte fin, poți să alergi pe el, nu-i nimic pe aici. Nici 9 nu e ceasul și e atât de cald. Aici, dacă nu bate vântul, se formează așa un efect de seră de la căldură și umiditate. Da, thank you. Și foarte, foarte cald. Vrem și noi un cocos când coborâm. Acum încercăm să mergem spre Secret Beach. E o plajă după plaja principală din Mirisa, puțin mai micuță. Săraca poate să taie acum maceta aia mare. Ia tu că ești mai cu mine. Plecăm la Valera, mână. Thank you. Thank you. No change, yeah. No change, it's perfect. Thank you. Thank you, bye. La pagă. Da. Delicios. Da, credeam că o să fie cocosul mai scump aici, sincer. Pentru că e mai popular, mai turistic, dar tot cu 250 de rupii am băut și pe plajă în Negombo. Uite Ce acolo. mi-arăți? Două Wow, maimuțe. două maimuțe. A, nu știu dacă le vedeți. Uite încă una. Mai multe. Mamă, câte sunt. Și din alea mici și mari, vezi? Da, Au da. și pui. Am ajuns la Secret Beach, care nu mai e așa de secretă pentru că apare pe Google Maps și sunt mulți turiști care știu de ea. Dar dacă vii de dimineață, bănuiesc că poți să ai locul ăsta doar pentru tine. E așa o plajă mai retrasă și e un pic mai greu de ajuns la ea. Dar am văzut că mai urcă și cu tuk-tuk-ul. Ne-am venit pe jos. E drăguț și locul ăsta.
plajă să vedem apusul și văd că sunt aici pilonii ăștia de care se foloseau pescarii. Pescuitul pe pilon e o tehnică tradițională de pescuit în Sri Lanka. De-a lungul coastei dintre Gale și Mirisa, pescarii stăteau în echilibru ore în șir pe stâlpii ăștia. Până în 2004, când a avut loc tsunamiul, era plin de pescari, dar după ce coasta insulei a fost devastată și pescarii au pierdut tot, cei care au supraviețuit s-au mutat spre interiorul insulei. Acum, în zonele de coastă mai sunt doar câțiva pescari care folosesc metoda asta tradițională de pescuit. A devenit oarecum și o atracție turistică. Pescarii nu mai fac asta pentru pește, pentru că pot să câștige mai bine din turism. Și uneori când văd turiștii se așează pe pilon și apoi cer bani pentru fotografii. E o nouă zi, astăzi am venit la Matara, am venit cu autobuzul din fața cazării și am venit aici pentru că e al doilea cel mai mare oraș după Gale din sudul insulei. Din ce am văzut ar fi mai multe clădiri din perioada colonială, sunt două forturi din perioada olandezilor și acum suntem pe plaja din centrul orașului și aici în față există un templu budist pe o insulă. Ca să ajungi la templu trebuie să treci podul ăsta. Inițial era alt pod, a fost distrus la tsunamiul din 2004, după l-au construit pe ăsta și acum vedem că și ăsta e avariat și s-a făcut un alt pod provizoriu. Lângă e autogara aia cu autobuzele care au aer condiționat și autobuze expres se numesc, pentru că nu opresc decât în principalele localități, să zic, în neapărat orașe. Da, astea din față sunt autocare mai moderne. Dar noi am venit cu autobuz din ăla local. Păi da, că nu sunt Da, între localitățile astea limitrofe sunt autobuzele locale și dacă vrei să mergi mai departe sunt și autocarele alea cu aer condiționat. La templu se pare că e renovare. Erau ceva oameni, dar nu era neapărat deschis, sau nu știu cum să zic. Și ca să vedem dacă ne întoarcem, poate întrebăm dacă găsim pe cineva. Și acum o să mergem spre partea colonială, spre fort. Oricum orașul nu e foarte mare. Nici nu prea sunt orașe mari. Da, să știi că în momentul în care ajungi, te aștepți așa să vezi niște, nu neapărat blocuri, dar acolo un magazin mai mare, nu știu, poate chiar și de clădiri așa mai mari. Nu, în afară de Colombo nu, restul zici că sunt așa niște sate mai Da, mari. sate mai aglomerate și mai mult trafic. Asta ar fi fortul principal, construit de olandezi. E practic un zid. Mai doar, Da, mai e un turn cu ceas aici. da, și zidurile așa care cred că au fost refăcute. Acolo e templul budist la care am fost mai devreme, doar că era în renovare. Și chiar aici lângă este și fortul. Acum mergem pe o străduță printre casele oamenilor și trecem pe lângă un templu, tot budist. Și vrem să ajungem la un estuar. Ar fi prima dată când vedem și noi un estuar. Cred că da.
Râul Niuala, care trece prin centrul orașului, se varsă în mare și formează un estuar. Uite cum crește papaia. Am ajuns pe plaja pe care o vedeam de pe podul spre templu. Ar trebui să mergem în față ca să ajungem la vărsarea râului în mare. Am ajuns la estuarul râului Niuala Da. și se vede cum apa din râu, apa dulce, se duce spre mare, doar că valurile din ocean îl împing un pic înapoi. Și am înțeles că au o problemă cu salinitatea, nu? Apa mării ajunge un pic mai sus pe râu și din cauza asta... E ocean, ești la Oceanul Indian, nu-i mare. Ocean. Oceanul e mai are mai mare. Și râul ăsta e plin de crocodile, am înțeles. Să și fac plimbări cu barca, excursii pentru a vedea crocodili. Asta poate vedem și noi de pe mal, de unul, doi. Eu nu sunt așa de curioasă. Da, am văzut că cam sunt accidente, să zic așa, pentru că la ploi abundente râul mai iese din matcă și ies și crocodili și nu e prea fain. Păcat că sunt așa de multe gunoaie în jur, Da, păcat de locurile astea faine. sunt și truncuri de copac sau cocos, adică chestii naturale, dar sunt și multe plastice și multe gunoaie. Da. Nu tot ce se vede pe plajă sunt gunoaie, dar destul de multe sau prea multe. Estuarul e, după cum se vede, gura de vărsare a unui râu într-un ocean sau într-o mare și se formează în zonele cu mare puternice, care împiedică depunerea de aluviuni. Pentru că dacă s-ar fi putut depune aluviuni, s-ar fi format o deltă. Oamenii pescuiesc cu mâna. N-au nicio undiță, au doar un fir și tot aruncă și trag de el. වාසනාව නැමැති සුගන්ධවත් පුෂ්පයට ඇද වැඩෙන විශේෂ විදුව යාත්‍රා දෙකයි මාර්ගය. Vă ziceam la începutul vlogului că sunt două forturi olandeze aici în Matara și am ajuns și la al doilea, Starfort, care e în formă de stea și în jurul lui există un râu. Din ce am citit, a fost construit ca să întărească protecția pentru fortul principal din Matara împotriva atacurilor care veneau de pe râu. În mijloc e o fântână. În jur sunt mai multe încăperi în care sunt artefacte din ce am mai descoperit ei dinainte de perioada colonială și din perioada colonială, dar nu avem voie să filmăm în interior și nu e taxă de intrare, e formă de donație. Încheiem aici acest vlog. O să mai vrem să mergem la Gale,
Da, Dar mulțumim. în zilele următoare, da, e foarte cald și reușim să ne plimbăm așa de dimineață până în ora 12, după deja nu mai prea poți să mai stai pe afară, eventual seara. Mai stăm aici în sud încă câteva zile, o să mai încercăm și noi să mai mergem la plajă, pentru că după vrem să mergem spre munți, ca să nu mai fie atât de cald. Mulțumim că v-ați uitat! Lăsați-ne în comentarii impresiile voastre despre sudul insulei și ne vedem data viitoare!